Vă salut! De-abia am așteptat să ies astăzi în natură, a ținut și vremea cu mine, așa că m-am gândit să vă gătesc o rețetă simplă și bună la ceaun. Stați aproape să vedeți tot parcursul. De-abia am așteptat să gust puiul ăsta, să văd cum a ieșit. A ieșit fragil și foarte aromat. Vă recomand și vouă rețeta asta și nu uitați, ieșiți în natură, plimbați-vă și, cum zice tata, faceți sport.